După cât timp se prescrie o construcție fără autorizație, cum poți intra în legalitate și care sunt actele necesare? Te afli și tu în situația în care ai construit un imobil fără autorizație de construire sau ai adus modificări într-un apartament? În funcție de perioada în care ai executat aceste lucrări, poți adopta soluții care să rezolve problema de intrare în legalitate cu lucrările executate. Astăzi vom discuta despre care este termenul de prescripție a lucrărilor de construcții fără autorizație și despre soluțiile pe care le ai pentru a intra în legalitate și în cazul în care lucrările au îndeplinit termenul de prescripție și în cazul în care nu. O construcție executată fără autorizație sau realizarea de modificări interioare într-un apartament, casă sau orice alt imobil se prescrie după 3 ani de la execuție. Acest lucru înseamnă următoare. 1. Nu mai poți fi sancționat pentru lucrările executate, atenție însă trebuie să existe o dovadă a vechimii lucrărilor. 2. Poți obține un certificat de atestare a edificării construcției care te poate ajuta în întocmirea cadastrului și înscrierea în carta funciară a construcției și a dreptului de proprietate asupra acesteia sau actualizarea cadastrului și a cărții funciare. Care este soluția și care sunt actele necesare pentru a intra în legalitate dacă lucrările sau construcțiile sunt mai vechi de 3 ani? Conform articolului 37, aliniatul 6 din legea 50, se menționează faptul că lucrările sau construcțiile executate fără autorizație de construire, mai vechi de 3 ani, se pot înscrie în cartea funciară pe baza unui certificat de atestare a edificării. Aceeași soluție o au și cei care au autorizație de construire, dar nu au proces verbal de recepție la finalizarea lucrărilor sau în cazul în care nu au respectat proiectul autorizat. Cum obținem acest certificat de edificare a construcției? Pe baza unei documentații solicitate de autoritatea competentă, ce eliberează acest certificat, dar care, conform aceluiași articol de lege, la baza documentației este expertiza tehnică care să confirme respectarea cerințelor fundamentale în construcții și încadrarea în reglementările de urbanism aprobate ale zonei. Iată o listă cu documentele frecvent solicitate pentru obținerea certificatului de edificare a construcției. 1. Actul de proprietate care să confirme calitatea de proprietar al imobilului, actele de identitate ale proprietarului, documentația cadastrală veche, dacă există, măsurătorile cadastrale noi care să prezinte situația existentă și expertiza tehnică întocmită de un expert tehnic melepat. Certificatul de edificare a construcției se obține în urma depunerii dosarului către autoritatea competentă. Bineînțeles că în funcție de caz și de autoritatea competentă, pe lângă documentația menționată anterior, există posibilitatea să fie necesare și alte documente. Ce este cel mai important? Ca să te încadrezi la acest articol de lege și să poți obține certificatul de edificare, sunt importante două aspecte. 1. Construcția trebuie să respecte cerințele fundamentale aplicabile în construcții menționate în legea 10 pe 1995 privind calitatea în construcții. Respectarea acestor cerințe fundamentale înseamnă următoarele. Proprietarii, vecinii, pietonii și casele vecinilor nu sunt puși în pericol în caz de prăbușire sau de incendiu a construcției. Construcția nu afectează mediul înconjurător și populația prin poluare și construcția are un grad ridicat de confort prin izolarea termică și fonică și economia de energie. Aspectul numărul 2 este faptul că imobilul trebuie să se încadreze în reglementările de urbanism aprobate ale zonei. Fiecare imobil face parte dintr-o zonă urbanistică pentru care se prevede un regulament de construire. Mai exact, există posibilitatea ca în zona unde tu ai construit să fie un regim maxim de înălțime a construcțiilor pe parter și 2 nivele, iar tu trebuie să ai grijă să respecti regimul de înălțime, dar și toate reglementările care sunt pe zona aferentă. Încadrarea în reglementările de urbanism aprobate înseamnă următoarele. 1. Construcția sau construcțiile, în cazul în care sunt mai multe pe teren, nu depășește gradul de ocupare maxim admis, mai exact suprafața construcțiilor de pe teren raportate la suprafața terenului, trebuie să fie limitele admise ale zonei. Gradul de ocupare al construcțiilor pe teren se numește POT. 2. Construcția sau construcțiile nu depășește gradul de utilizare maxim admis, mai exact, suprafața desfășurată a construcțiilor de pe teren, raportate la suprafața terenului, trebuie să fie în limitele admise ale zonei. Gradul de utilizare al construcțiilor pe teren se numește CUT. Și 3. Construcția respectă retragerile față de vecini și stradă sau aliniament.
Află chiar acum care este potul și cutul în cazul tău. Te invit să accesezi calculatorul potului și cutului din linkul afișat în descriere. Tot ce trebuie să faci este să introduci area construită la sol a construcțiilor de pe teren, suprafața terenului și area construită desfășurată. Iar dacă vrei să afli care sunt reglementările aprobate ale zonei unde se află construcția ta, lasă-mi un comentariu cu adresa și îți voi răspunde cu regulamentul zonei ca să poți afla dacă te încadrezi sau nu în indicatori. Să luăm un exemplu concret. Avem un teren cu o suprafață totală de 170 de metri. Area construită la sol a construcției tale, să zicem că are 80 de metri. În acest caz, rezultatul potului este de 47,05%. Dacă imobilul tău face parte din zona urbanistică L1A, de exemplu, în care potul este de maxim 45%, atunci nu se încadrează în coeficienții urbanistici. Însă dacă imobilul face parte din zona urbanistică L1E, în care potul maxim este de 60%, atunci se încadrează în coeficienții urbanistici. Să luăm un exemplu și pentru cut, anume să zicem că area construită desfășurată a construcției este de 160 de metri. Dacă avem aceeași suprafață de teren, rezultatul este de 0,94. Dacă imobilul tău face parte din zona urbanistică L1A, în care cutul este de maxim 0,9, iar regimul de înălțime este de P+1, atunci nu se încadrează în coeficienții urbanistici. Însă dacă imobilul face parte din zona urbanistică L1E, în care cutul maxim este de 1,2, atunci se încadrează în coeficienții urbanistici. În cazul construcțiilor de pe teren, se verifică dacă reglementările de urbanism aprobate sunt respectate. În cazul modificărilor de compartimentare într-un apartament, casă sau orice alt imobil, reglementările de urbanism aprobate rămân în vigoare de la vremea construcției imobilului și nu se modifică. Care este soluția și care sunt actele necesare pentru a intra în legalitate dacă lucrările sau construcțiile nu sunt mai vechi de 3 ani? Soluția este solicitarea unui certificat de urbanism și obținerea autorizației de construire. Și în acest caz este necesar ca imobilul să respecte cerințele fundamentale aplicabile în construcții, dar și reglementările de urbanism aprobate ale zonei. În cazul în care trebuie să mergi pe varianta de obținere a autorizației de construire, se vor solicita o serie de proiecte și avize care să confirme modul de execuție a lucrărilor, dar și faptul că respectă condițiile legislațiilor în vigoare. Sunt Andreea de la Andaro Simov. Contactează-ne pentru că echipa noastră te poate ajuta sau îndruma pentru a-ți pune construcția în legalitate.